Salutare, dragi prieteni! Revin după 2 zile în care am fost plecat cu materiale noi despre războiul din Ucraina. Între timp, duminica aceasta de Florii, rușii au comis un nou atac împotriva populației civile, o nouă crimă de război la asumă, o crimă de război cu zeci de morți și zeci de răniți, care demonstrează clar că atât acest terorist mondial al unui stat terorist, Vladimir Putin, cât și prietenul acestuia, cum altfel putem să-i spunem lui Donald Trump, lui Donald Krasnov Trump, decât prieten al unui stat terorist care nu vrea să condamne și îl ceartă pe Zelensky pentru că cere mai multe sisteme de apărare Patriot, contra cost, bineînțeles, pentru că Zelensky, așa cum vom vedea astăzi, a cerut contra cost niște sisteme de apărare americane foarte, foarte eficiente, sistemele Patriot, de care Ucraina are atât de mare nevoie pentru a apăra populația, a proteja populația civilă. Și așa cum vom vedea, n-am zis departe de Putin, Donald Krasnov Trump, îl ia la bășcălie. Și mai mult de atâta, începe să retragă și sprijinul financiar pentru mai multe organizații, între care NATO. Astăzi avem și noi o delegație americană, o delegație a statului american în România. Sunt curios cum o să ne urecheze, pentru că nu ne-am georgificat, sau mă rog, nu ne-am trampizat. Sunt curios tare ce vor spune cei din delegația americană. Dacă ne vor urechea sau dacă ne vor aplauda. Dacă ne vor aproba decizia de a apăra democrația. Pentru că la noi s-a apărat democrația, dar în Statele Unite ale Americii, din păcate, așa cum vedem, sunt niște oameni care nu au prea mare legătură cu statul de drept, cu democrația, nu respectă în momentul de față Statele Unite ale Americii, Donald Trump, administrația lui Donald Trump, mă refer aici, nu respectă statul de drept. Și încearcă tot să-i dea în cap. A pus mâna și pe toate instituțiile de forță și nu știm ce bun va ieși de aici. Dar astăzi o să vă prezint niște subiecte foarte interesante. S-au strâns câteva și hai să-i dăm bătaie. Parlamentarii americani au introdus un proiect de lege privind sprijinul pentru Ucraina și sancțiuni împotriva Rusiei. Asta e o veste bună. Este vorba despre parlamentarii americani. Trump răspunde ofertei lui Zelensky de a cumpăra rachetele Patriot cu mustrări. Așa răspunde Donald Krasnov Trump, cu mustrări. În loc să spună, domnule, da, uite, s-a întâmplat la sumă ce s-a întâmplat și trebuie apărat Ucraina. Casa Albă propune Departamentului de Stat să oprească taxele de membru al Statelor Unite ale Americii la NATO și la ONU, spun jurnaliștii de la Washington Post. Autoritățile ruse au anunțat un atac masiv cu drone în regiunea Kursk. Spun că peste 100 de drone au fost doborâte. Vedem, foarte interesantă știre. Rușii avansează în regiunile Donetsk și Kursk, potrivit hărților Deep State. Și discutăm despre atacul cu rachete care a ucis 35 de oameni în zona Sumă. Între timp s-au făcut mai mult de 35, spre 40 și câteva zeci de oameni, alți câteva zeci de oameni au fost răniți. La final, așa cum știți, avem hărți atât ale think tank-ului ucrainean Deep State, cât și ale analiștilor americani, Institutul pentru Studiul Războiului. Parlamentarii americani au introdus un proiect de lege privind sprijinul pentru Ucraina și sancțiuni împotriva Rusiei. Spune mass media
în Congresul Statelor Unite ale Americii, reprezentanții Partidului Democrat au prezentat un proiect de lege menit să întărească sprijinul pentru Ucraina în războiul cu Rusia, precum și să introducă sancțiuni dure împotriva Moscovei. Reuters, citând o copie a proiectului de lege care încă nu a fost făcută publică, spune că congresmenul Greg Meeks, democratul de top din Comisia pentru Afaceri Externe a Camerei, a prezentat un proiect de lege care ar oferi ajutor pe mai multe niveluri Ucrainei, de la finanțare pentru nevoile de securitate și reconstrucția post-belică până la sancțiuni consolidate împotriva Rusiei. Potrivit proiectului, prima secțiune reafirmă sprijinul pentru Ucraina și NATO și propune crearea unui post de coordonator special pentru restaurarea Ucrainei, pentru reclădirea Ucrainei. A doua secțiune se referă la asistența în materie de securitate, în special împrumuturile directe și finanțarea militară. Al treilea solicită sancțiuni stricte și controlate la export, care ar afecta băncile rusești, industria energetică și minieră și pe oficialii ruși. Potrivit unor surse informate ale agenției, aceasta este o altă încercare de a face presiuni asupra administrației președintelui Donald Trump pentru ca acesta să ia o poziție mai clară de partea Kievului. Mișcările din Congres reflectă îngrijorarea crescândă a parlamentarilor ambelor partide cu privire la soarta Ucrainei, deoarece președintele republican Donald Trump, așa cum am văzut, a adoptat o atitudine mai conciliantă față de Moscova de la începutul celui de-al doilea mandat de pe 20 ianuarie. Chiar dacă proiectul de lege nu primește sprijin total din partea Camerei, unele dintre prevederile sale ar putea fi incluse într-un pachet mai larg de decizii privind Ucraina, potrivit consilierilor Congresului care au lucrat la text. Acest proiect de lege va deveni cu siguranță partea unei discuții legislative mai ample, a spus unul dintre coautori. Bun. Donald Trump răspunde ofertei lui Zelensky de a cumpăra mai multe sisteme Patriot cu mustrări. Cum altfel ar putea să răspundă Donald Krasnov Trump? Președintele american, comentând propunerea lui Zelensky de a cumpăra sisteme de rachete antiaeriene americane Patriot pentru a proteja cerul ucrainean, a spus că nu poți începe un război împotriva cuiva care este de 20 de ori superiorul tău și apoi să te aștepți ca oamenii să-ți dea rachete. Băi, omul ăsta chiar jeg, mare. Deci această retorică că Ucraina și Zelensky ar fi început război împotriva Rusiei și a lui Vladimir Vladimirovici Putin, o aud zilnic de la o grămadă dintre compatrioții noștri. Deci este o retorică favorită a Kremlinului. Iar acest Krasnov Trump, un agent de influență a Rusiei, face jocul Rusiei și a propagandei rusești. Ăsta este un punctaj al Moscovei care îl face Donald Trump. Deja de mai bine de 3 luni de zile de când s-a instalat la Casa Albă. Incredibil, domnule. Trump, în timpul unei întâlniri cu președintele El Salvador, Nayib Bukele, la Casa Albă pe 14 aprilie, întrebat fiind dacă a vorbit cu Zelensky despre oferta sa de a cumpăra Patriots, la care a răspuns că președintele ucrainean vrea întotdeauna să cumpere rachete. Uite, când începi un război, trebuie să știi că poți câștiga războiul, nu? Nu poți începe un război împotriva cuiva care este de 20 de ori mai mare decât tine și apoi să te aștepți ca oamenii să-ți dea rachete, a adăugat Trump. Deci, stat agresor și stat agresat. Logică de copil de grădiniță e aici. Nu-i mai mult de atât, oameni buni. Ucraina se apără. Ucraina n-a început niciun război împotriva Rusiei. Știm cu toții, am văzut cu toții cum a început războiul în februarie 2022. Da? Cum au început rușii să bombardeze și ucrainenii să apărau. Rușii au ajuns până la un moment dat, au ajuns chiar la porțile Kievului.
Și nenea ăsta e făcut așa cu dosul ștremeleagului, parcă, acest Donald Trump, vrea să ne schimbe așa logica. După ce logică Zelenski și Ucraina au început război împotriva Rusiei? Incredibil. Președintele american, nici nu-mi vine să-i mai spun președintele american, upincuristul lui Putin. Însă s-a lăudat ulterior că el a fost cel care a dat Ucrainei sisteme anti-tank Javelin, datorită cărora ucrainenii au câștigat prima mare bătălie împotriva tancurilor care au rămas blocate în noroi. Ei, ucrainenii, au expresie: Obama le-a dat cearșafuri la un moment dat, iar Trump le-a dat Javelin. A spus acesta. Băi, oameni buni, cu nebunul ăsta, deci ăsta ori e nebun, ori este agent de influența Rusiei. Cu ăsta nu te pot spune. Deci chiar sunt foarte curios ce tâmpenii vor debita cei din comisia americană care vin la București astăzi, dacă vor debita vreo tâmpenie de genul ăsta, pentru că s-ar putea să fie oameni de bună credință, așa cum am văzut că și cei din Parlamentul American, din Congresul American, sunt oameni de bună credință care vor să-l blocheze acum cumva pe Trump din simpatia asta a lui față de Rusia și din toată această nebunie, retorica asta nebunească de legitimare a agresiunii rusești. Incredibil. Casa Albă propune Departamentului de Stat să oprească taxele de membru al SUA la NATO și la ONU. Administrația președintelui american Donald Trump propune să reducă în continuare cheltuielile Departamentului de Stat, în special prin suspendarea aproape completă a finanțării pentru NATO și Națiunile Unite. Jurnaliștii The Washington Post au obținut un document intern din care rezultă că Casa Albă își propune să reducă bugetul Departamentului de Stat la aproape jumătate și să facă acest lucru în detrimentul finanțării programelor de ajutor umanitar și de sănătate, precum și a organizațiilor internaționale. Am văzut, ca o paranteză vă spun, astăzi și faptul că administrația Trump a redus, sau a oprit, mai bine spus, finanțarea pentru Harvard, finanțarea de 2 miliarde. Deci omul ăsta vrea să taie și de la învățământ și de la cultura, a desfințat și Ministerul Educației, o nebunie. Documentul propune să lase 28,4 miliarde de dolari pentru toate activitățile Departamentului de Stat, ceea ce înseamnă cu 48% mai puțin decât bugetul aprobat de Congres pentru 2025. În timp ce reducerea propusă pentru programele de ajutor umanitar și de sănătate se ridică la 54-55%, în cazul organizațiilor internaționale vorbim de aproape 90%. Conform documentului, finanțarea pentru ONU, NATO și alte 20 de organizații ar fi oprită, lăsând doar contribuții direcționate către un număr mic de organizații, inclusiv AIEA și Organizația Aviației Civile Internaționale. Autoritățile ruse au anunțat un atac masiv cu drone în regiunea Kursk, cu drone ucrainene, spun că peste 100 au fost deja doborâte. În Kursk, regiunea Kursk a Federației Ruse, s-au auzit explozii noaptea aceasta și a izbucnit un incendiu într-o clădire de locuințe, iar Ministerul Rus al Apărării a anunțat un atac masiv cu drone în această regiune. Cartierul general operațional al regiunii Kursk și canalul Astra Telegram spun că în jurul orei 2 și 30 de minute azi noapte, locuitorii din Kursk au raportat un număr mare de explozii, fotografii și videoclipuri cu un incendiu într-o clădire rezidențială, presupuse cauzate de către o lovitură cu drone, au fost de asemenea publicate online. Paginile rusești nu au raportat alte consecințe. Este de remarcat faptul că Ucraina a declarat în repetate rânduri că singurele sale ținte pe teritoriul Rusiei sunt instalațiile militare, fabricile militare, locurile de depozitare a combustibilului și lubrifianților care furnizează armata rusă cu combustibil. De asemenea, se știe că o dronă se poate rătăci din cauza războiului electronic. Hai să vedem dacă avem ceva pe Astra Telegram
Ia să vedem. Da. Vom vedea mai târziu despre ce e vorba și probabil în materialul de mâine se vor ști despre pagube și daune dacă a fost acest atac de o asemenea amploare, deci peste 100 de drone, înseamnă că ceva s-a întâmplat și ceva pagube sunt în sectorul rusesc, la Kursk. Rușii avansează în regiunile Donetsk și Kursk și vedem despre ce este vorba în această știre. Potrivit celor de la Deep State, în noaptea de 15 aprilie, proiectul analitic Deep State a raportat despre avansul trupelor rusești în regiunea Donetsk și regiunea Kursk a Federației Ruse. Potrivit analiștilor, forțele de ocupație ruse continuă acțiunile ofensive în diferite direcții ale frontului. Potrivit ultimelor date, inamicul a obținut succese locale în zona așezării Guevo din regiunea Kursk a Federației Ruse, unde forțele de apărare ucrainene au fost forțate să se retragă sub presiunea rușilor. Înaintarea trupelor ruse a fost înregistrată și lângă Razdolnie, în direcția Novopavlovsk, regiunea Donetsk. Și acum trecem la pierderile rusești. În ziua 1147 a războiului din Ucraina, 1180 de militari, 7 tancuri, 20 de vehicule blindate de luptă, 68 de piese de artilerie, 2 sisteme de rachete și 2 mijloace de apărare antiaeriană rusești au fost neutralizate în ultimele 24 de ore. Și aici aveți lista cu pierderile rusești în integralitatea lor. Mergem mai departe. Panică, țipete, morți peste tot. Sumă este șocat, orașul Sumă, după ce atacul cu rachete a ucis 35 de oameni. Lovitura dublă de rachete, pentru că rușii au dat, așa cum știm, o lovitură dublă pentru a fi eficientă crima de război pe care au comis-o, a Rusiei de dimineața de Flori, în dimineața de Flori, când oamenii mergeau la biserică, asupra orașului Sumă, din nord-estul orașului, au ucis 35 de civili și a rănit peste 110. Între timp, acești 35 de civili s-au făcut 40. În ceea ce a devenit cel mai mortal atac din ultimele luni, printre cei uciși s-au numărat și 2 copii. Rusia a desfășurat muniții cu dispersie în al doilea atac, care a avut loc la câteva minute după primul, provocând victime intenționate civililor din centrul orașului Sumă în Duminica Floriilor, au declarat autoritățile locale pentru Kyiv Independent. Deci această muniție cu dispersie și în valul 2 dovedește clar intenția lui Putin, a regimului criminal de la Kremlin, care conduce acest imperiu rus al răului, că au avut un scop clar. Deci nu mai e nevoie să se demonstreze în tribunal prea mult că rușii sunt niște teroriști, niște criminali de război. Ambasadorul SUA în Ucraina, Bridget Brink, a confirmat desfășurarea de către Rusia a munițiilor cu dispersie pe data de 13 aprilie alaltăieri. Și aici vedeți niște poze nasoale, poze de război, cu oameni uciși de către acest sistem criminal de la Moscova. O să vă încarc link-ul în comentarii, pentru că este un articol foarte, foarte interesant, care merită să-l citiți și să vă gândiți foarte bine și voi, să ne gândim cu toții de ce se întâmplă acest lucru în mijlocul Europei, în secolul 21 și cum de am ajuns aici. Pentru că, din păcate, aici suntem, în Europa. În anul de grație 2025, în al 3-lea an de război al Rusiei împotriva întregii lumi libere. Hai să nu ne păcălim că doar împotriva Ucrainei, pentru că Ucraina
este cea care oprește și ține pe ruși. Dacă Ucraina ar fi căzut, războiul rușilor s-ar fi mutat probabil în țările Baltice și, de ce nu, în România. Doamne ferește! Bun, mergem mai departe cu hărțile Institutului pentru, cu hărțile Deep State, mă scuzați, și apoi trecem la cele ale Institutului pentru Studiul Războiului, să vedem dacă ceva semnificativ s-a întâmplat în ultimele 3 zile, când nu am mai reușit să mai facem materiale în acest sens. Și acum vedem că, da, într-adevăr, au fost niște zone în care, în data de 12, 13, 14, au existat niște avansuri rusești și am și prezentat aceste avansuri mai înainte, Rozdolnie, aici, în această zonă. Asta este o zonă la sud de Pokrovsk, într-o zonă și iată și Rozlivu, dacă ne uităm foarte bine, s-au întâmplat niște avansuri rusești, foarte mici, dar niște avansuri rusești. Bun, mergem mai departe. În zona Pokrovskului, chiar foarte curios dacă au existat anumite, da, foarte important de văzut, în zona Cotine, aici în nord, așa cum se vede, începând cu data de 13 și 14, de fapt doar în 13, rușii au reușit să depresurizeze, pentru că aici era o contraofensivă ucraineană, da? Și vedem că au reușit să pună stăpânire pe această zonă, din păcate. Și acum trecem la zona Toretskului, să vedem dacă au existat și în zona Toretskului anumite modificări ale fronturilor. Așa cum se poate vedea, nu există modificări semnificative ale fronturilor în această zonă. Ceasov, iar, de asemenea, este la fel de stabil. Iar mai la nord, așa cum se poate observa în ultimele, da, doar în această zonă, am văzut niște mișcări ale fronturilor în data de, începând cu 11, 12, 13, 14. Așa cum se vede, rușii au reușit să înainteze în aceste zone, dar nu semnificativ. Și să vedem dacă mai există ceva la Kursk. Da, mai există încă teritorii pe care ucrainenii le dețin în Kursk, dar, așa cum vom vedea, începând cu data de 12, da, ucrainenii s-au retras din această zonă destul de mult, rămânând doar cu niște forțe destul de nesemnificative, Guienovo, despre care v-am vorbit mai înainte. Și acum intrăm pe analiza Institutului pentru Studiul Războiului pentru 14 aprilie, evaluarea campaniei ofensive a analiștilor. Cu principalele știri, forțele ruse par să folosească elemente redistribuite ale armatei a 8-a combinate pentru a închide buzunarul ucrainean la sud-vest de Toretsk și a nivela linia frontului ca parte a eforturilor rusești în curs de desfășurare pentru a ataca Constantinivka din sud. Și vedem aici foarte, foarte bine harta Toretskului. Forțele ruse par să-și intensifice utilizarea vehiculelor blindate pe tot teatrul de operațiuni, după ce au retrogradat în principal vehiculele blindate în rolurile de sprijin și s-au bazat pe atacurile infanteriei pentru a avansa la sfârșitul anului 2024 și începutul lui 2025. O instanță militară rusă a decis recent să țină în arest pe fostul comandant al armatei combinate a 58-a, general-majorul Ivan Popov, după informații conform cărora Popov ar comanda un detașament penal de atac în Ucraina. Și avem hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 14 aprilie. Aici avem Sumă, aici avem Belgorod, Lugansk, Svatove Kremina, Donetsk,
Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu al nostru, încheiem acest material, iar dacă ați găsit informații utile, nu ezitați să distribuiți acest material pentru a ajunge la cât mai multe lume. Eu apreciez foarte mult acest lucru. Vă mulțumesc mult!